Ce-am mai cumpărat de la chinezi? Un sistem de control automat a nivelului de apă la piscină, care te ajută să golești piscina până la un anumit nivel care îl stabilesc niște senzori, 3 senzori, sau să o umpli până la un anumit nivel, depinde de schema pe care o folosești. Controlerul ăsta automat se poate fixa într-un panou de siguranță cu șila specifică, are marcat pe el pentru intrare, intrarea e tot pe sus ca la disjunctare, un N aici nu se vede bine în filmare și un L pentru fază și pentru nul, pentru neutru și fază, și ieșirea de 220 se face pe jos pentru astea două contacte. Are 3 senzori pe care primești în pachet și ăștia se leagă după schemă, cum se vede aici, A, B, C, D, E. Schemele sunt felul următor. De exemplu, asta e o schemă pentru umplerea nivelului de apă la piscină. Asta înseamnă că un senzor care arată așa, de exemplu, luăm senzorul negru ca să respectăm culorile A, B, C, D pe care sunt marcate pe controler. Se fixează, de exemplu, A-ul, firul roșu, la partea superioară a piscinei, până la nivelul la care vrem să ajungă apa. Firul următor, care e cea de culoare albastră, se fixează intermediar la nivelul minim pe care dorim să pornească pompa, și C-ul, care aici e cu negru, care va fi legat împreună cu firul D și E de pe contactor, să zic așa, care este pe fundul piscinei. Din ce am dedus eu, că toate instrucțiunile sunt chineze și am mai căutat un pic pe internet, ceva în engleză. Senzorii ăștia, de fapt, sunt niște greutăți care le s-a pus un contact de inox în vârf, ca să fie și pe post de greutate, ca să fie stabil la un nivel de care îl dorește omul în piscină și ca să nici nu ruginească. Cam asta e ideea. Hai să vă povestesc un pic și despre golire. Golirea e următoarea schemă. Nu se folosește contactul A și B. Un senzor se pune pe fundul piscinei la contactul C. Următorul senzor până la care dorim să se golească apa în piscină e contactul D, următorul senzor, și de la care să înceapă golirea apei din piscină E-ul, contactul E. Eu o să încerc să fac toate schemele astea acum. Opresc un pic camera de filmat până îmi fac contactele, le leg la priză, aduc și un lighean de apă aici să vedem cum merge treaba și mâine o să vreau să-l montez în exterior să văd cum funcționează. Am făcut circuitul, am legat la priză dispozitivul și după aia l-am pus adică ieșirea am legat-o într-o priză cu un bec. Am adus și un multimetru ce să măsurăm, să vedem cam câți volți pe contactoarele A, B, C, D, E, să vedem dacă există vreo posibilitate să se curenteze cineva în apă. Oricum, când o să-l montez cu un disjunctor pentru siguranță. Odată ce am observat, are un buton cu 3 poziții, 1, 2 și 3.
102. Când se dă în față, din ce am observat, pornește becul, adică pompa, cum ar veni, pe poziția 1 înseamnă că e pornire automată, la mijloc e oprită și cred că în poziția 2 funcționează contactoarele cu senzorii pentru pornirea motorului. Odată să măsurăm să vedem cam câți volți sunt. O să dau multimetru pe curent alternativ. Hai să vedem AU. Aici nimic. Aici nimic. Aici nimic. Nimic. Înseamnă că curentul e foarte, foarte mic. Am dat pe oprit. Mai verific o dată. Nimic. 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 Înseamnă că curentul e mic, nu are cum să ne curenteze, să poate lucra și cu mâna când montez senzorii. O să leg odată senzorii și după aia pornesc camera din nou. Bun, am făcut contactele legate cu mâna. Contactul A, senzorul roșu. Contactul B, senzorul albastru. Și contactul C legat cu D și E, ca și în schema, e umplerea piscinei pe senzorul negru. Senzorul negru, adică C-ul, zic ei că se pune pe fundul piscinei, l-am pus pe fundul piscinei, este apă, în ea. Odată facem o probă să zic că am pornit pompa pe poziția 1, că dorim noi să o umplem fără să pornim senzorii. Așa și îi. Bun, acum o să-l dau în poziția 2 și din cauza că senzorul roșu, senzorul 1, încă nu a ajuns apa la nivelul de umplere a piscinei, pompa funcționează, teoretic în cazul nostru becul, și în momentul în care, să vedem dacă așa se întâmplă, a ajuns apa, senzorul în apă, pompa s-a oprit. Dacă cumva să zic că este o scurgere la piscină, în momentul în care iese din apă, senzorul se golește piscina până în momentul în care senzorul albastru a ieșit din apă. În momentul în care senzorul albastru a ieșit din apă, pompa s-a pornit până în momentul în care ajunge la senzorul roșu. Deci treaba cu umplerea piscinei funcționează exact ca în schemă. Acum o să fac să văd dacă mai are treaba cu dacă dorim să menținem o piscină goală, să zic, pe timp de iarnă și se face din cauza ploilor sau nu știu mai ce, se face un pic de apă acolo și pompa să o golească automat sau la alte scheme care le doriți dumneavoastră. O să fac contactele ca și cum sunt trecute acolo, A-ul și B-ul lăsate în aer, C, D și E și să vedem dacă mere treaba. Am făcut și legăturile după schemă. De ce îi zic că C-ul, adică negru, se pune pe fundul piscinei. Albastru
E un nivel minim pe care îl stabilim noi. Să pornesc asta. Un nivel minim pe care îl stabilim noi, care poate fi tot una cu fundul piscinei, și în momentul în care, să zic, o crescut apa de la ploaie sau de la ceva izvoare sau aluviuni sau nu știu ce să zic, când ajunge, ei zic că pot să pornește pompa, să vedem. Da. Când a ajuns apa la nivelul respectiv, pe care poate fi undeva la 1 cm, 2 deasupra, poate și mai mic, s-au pornit. O golește până în momentul în care pompa trage, până în momentul în care senzorul albastru a ieșit din apă. Deci treaba merge perfect. Hai să vedem și un curent. Aduc chiar revolmetul să văd dacă pot măsura ceva. Nu dau tot pe curent alternativ mai mare. Lucra cu mâna pe el și n-are cum. Nu mi indică nimic, deci curentul e foarte, foarte mic, n-are cum să curenteze un om. Cam asta a fost treaba. Mâine o montez chestia asta într-un beci în care pe timp de ploaie n-am cum să opresc apa și sunt ferm convins că va funcționa cum trebuie. Mulțumesc!